La capitolul asemănări cu modelele Corvette și Camaro se mai poate adăuga un diferențial controlat electronic cu alunecare limitată și sistemul de management al tracțiunii. În cazul cupeului vor fi disponibile două motorizări. Un propulsor de 2 litri cu 4 cilindri ce dezvoltă 272 de cai putere și unul de 3,6 litri cu 321 de cai putere. Se poate opta pentru transmisia manuală cu 6 trepte sau o transmisie automată tot cu 6 rapoarte, precum și opțiunea de tracțiune integrală sau doar pe puntea spate. Gama de automobile ATS sunt proiectate și dezvoltate în mare măsură la centrul tehnic din orașul Warren, statul Michigan, Statele Unite. Revenind la sedanul ATS-V, trebuie să precizăm că modelul va fi disponibil în Europa din toamna anului 2015 și va fi echipat în premieră cu motorul Twin Turbo. Prețul acestui model se cifrează la aproximativ $61.000. Turbocompresoarele cu inerție scăzută, turbinele fabricate dintr-un aliaj de titan-aluminiu, specific industriei constructoare de avioane, dar și supapa vacumatică, ajută la realizarea unui cuplu optim. Cu peste 450 de cai putere și un cuplu maxim de 600 Nm, propulsorul de 6 cilindri ajută la accelerarea de la 0 la 100 de km/h în aproximativ 4 secunde și la atingerea unei viteze maxime de 290 de km/h. Motorul Twin Turbo a fost introdus pe noul model alături de o cutie de viteze automată,
cu 8 trepte, un șasiu nou, dar și o nouă abordare în proiectarea și dezvoltarea trenului de rulare și a suspensiei. Reprezentanții producătorului american au dezvăluit câteva din tehnologiile ce ajută la consolidarea statutului de mașină premium. Mai întâi, un sistem de frânare dezvoltat de compania italiană Brembo pentru a oferi durabilitate și consistență, disponibil cu montaj din fabrică. Mai apoi, pentru a spori confortul în privința suspensiei și a ținutei de drum, s-a dezvoltat a treia generație, denumită Magnetic Ride Control, sistem ce oferă un răspuns al amortizoarelor cu 40% mai rapid. Pentru o mai bună stabilitate în viraje, noul Cadillac este proiectat cu o structură mai rigidă cu 25%, în comparație cu modelele precedente. Controlul optim, indiferent de condițiile meteo, este asigurat și prin intermediul anvelopelor Michelin Pilot Super Sport, dezvoltate special pentru ATS-V. Aceste anvelope dispun de o bandă de rulare tricomponent ce oferă o bună aderență, dar și o rezistență mai bună la uzură. Din fabrică sunt disponibile doar jante de 18 inci, fără a exista alte dimensiuni la alegere. Capota, având o greutate redusă, este realizată din fibră de carbon și prezintă o gură de aerisire ce are un rol dublu, atât de extragere a aerului cald din compartimentul motor, cât și ajută la menținerea unei ținute de drum optime, chiar la viteze mari, evitând ridicarea mașinii. La interior, punctele de contact ale șoferului, și anume volanul, scaunul, schimbătorul și pedalele, au fost analizate de specialiștii General Motors pentru a oferi o experiență plăcută de conducere în condiții de confort. Habitaclul este finisat în stilul obișnuit pentru mașinile americane de tip premium, folosindu-se în exces materiale scumpe. ATS-V dispune, printre altele, de o versiune a ecranului tactil color de 5,7 inch. Noul Cadillac este echipat cu cele mai noi tehnologii de conectivitate, inclusiv Bluetooth, cu recunoaștere vocală sau un sistem ce transformă mesajele text primite în mesaje vocale difuzate prin sistemul audio al automobilului. Jurnaliștii americani care au testat modelele ATS se plâng totuși că acest sistem de infotainment devine dificil de utilizat la viteze mai mari.
Opțional este disponibil un sistem Performance Data Recorder ce înregistrează parametri tehnici, dar și imagini HD din timpul eventualelor curse de pe circuit sau din călătoriile de pe drumurile pitorești, date ce pot fi stocate sau vizionate pe ecranul principal atunci când vehiculul este parcat. Ulterior, aceste informații pot fi încărcate și pe rețelele sociale. Dacia Logan MCV din anul 2014 a primit 3 stele din 5 la testele Asociației de Testare a Siguranței Rutiere Euro NCAP. În testul de impact frontal la Loganul Break, compartimentul pentru pasageri a suferit deformări extinse și nu a putut rezista în mod clar la presiuni suplimentare. Rămâne de văzut ce se va întâmpla la un eventual impact mai mare de 64 de km pe oră. A existat un pliu mare în partea superioară a stâlpului parbrizului, ce a deplasat încărcarea descendentă prin roată și prin prag, pierzându-se rigiditatea, lucru penalizat de Asociația de Testare Euro NCAP. În testul cu manechinii adulți, Loganul a acumulat un punctaj de 57%. Această penalizare a fost completată și de o presiune ușoară la nivelul pieptului manechinului șofer. Nici centurile șoferului și nici ale pasagerului nu au avut o pretensionare extraordinară. Datele înregistrate pe manechin indică o bună protecție a genunchilor și femurului la manechinul șofer și pasager, lucru de lăudat de această dată la Loganul MCV. Cu toate acestea, structuri de pe partea șoferului, la tabloul de bord și coloana de direcție au prezentat un pericol pentru ocupanții de diferite staturi. Mișcarea spre înapoi a pedalei ambreiajului a fost de 144 de mm și protecția picioarelor șoferului și gleznele au fost evaluate slab de Euro NCAP. Trecem acum la testul de ocupare al scaunelor copiilor. Pe baza citirilor după impact, manechinul similar cu un copil de 1 an și jumătate, instalat pe Dacia Logan MCV, a marcat maximum de puncte. Tot în impactul frontal la manechinul ce simulează vârsta de 3 ani, așezat pe scaune speciale cu fața spre înainte, au dus la un rezultat nu foarte satisfăcător. Cu toate acestea, forțele de tracțiune de la nivelul gâtului au fost mari, NCV-ul pierzând puncte, iar forțele de apăsare în zona pieptului au fost marginale. Airbag-ul pasagerului din față poate fi dezactivat pentru a permite copiilor să fie poziționați în scaun cu fața către spatele mașinii, lucru foarte bun. Cu toate acestea, comutatorul pentru schimbarea stării airbag-ului din față este marcat numai printr-o etichetă ușor detașabilă, lucru pe care Asociația de Testare Euro NCAP îl penalizează drastic la toate mașinile. Grupa 0 de scaune semi-universale pentru copii și bebeluși nu poate fi instalat corect din cauza tunelului central al scaunelor. Protecția oferită de bara din față pentru picioarele pietonilor a fost predominant bună, chiar adecvată la Logan MCV 2014. Cu toate acestea, marginea capotei arată protecția slabă pentru zonele pelvisului în toate testele, Dacia nemarcând niciun punct aici. Protecția furnizată de capotă pentru cap, la impactul cu un pieton, a fost în principal bună, chiar adecvată, la Loganul MCV. În impactul lateral, airbag-ul pentru cap și torace, montat lângă scaun, s-a deschis la impact, însă a oferit puțină protecție. Datele înregistrate de manechin nu au fost extraordinare la protecția capului, în testele de impact cu bariera laterală, cât și în testul de impact simulat cu altă mașină, tot din lateral, fiind înregistrată o umflare necorespunzătoare a pernei de aer. În testul cu stâlpul din lateral, Loganul a indicat o protecție slabă la pieptul manechinului. Scaunul a fost împins în lateral și a trebuit tăiată centura pentru a putea fi eliberat manechinul din mașină după impactul lateral. Testele au indicat o protecție marginală pentru ocupanții locurilor din față în cazul unei coliziuni din spate.
Loganul MCV testat avea control electronic al stabilității și ca dotare standard, dar un memento pentru avertizarea uitării montării centurii de siguranță pentru scaunele din spate nu există la Logan MCV și nici ca setare opțională. Testele de impact realizate de compania Euro NCAP sunt realizate la 64 de km pe oră, în cazul unui impact frontal. La impactul lateral, testele sunt realizate cu un stâlp sau simulează impactul cu o altă mașină, la o viteză de 50 de km pe oră. Per ansamblu, Dacia Logan MCV din 2014 a luat 3 stele din 5, însumând atât punctele obținute la testele laterale și frontale, plus testul cu capul sau piciorul unui manechin pieton. Logan a pierdut multe puncte, întrucât acest model nu are nici măcar ca opțiune un sistem AEB, adică de frânare electronică automată la întâlnirea cu un obstacol. Euro NCAP punând în ultimii ani accent și pe această categorie nouă de testare. Un sistem de autofrânare se preconizează că va salva peste 80.000 de vieți pe an, conform statisticilor. În capitală, pe calea Dorobanților, se circulă doar către Piața Romană. Iar pe strada Apolonă, dinspre strada Mihai Eminescu, se circulă doar spre Ștefan cel Mare. Mulți șoferi au fost luați prin surprindere de noile interdicții de circulație. Cei mai mulți nici măcar nu și-au dat seama că sunt pe contrasens. În plus, aceste schimbări ale sensurilor de circulație din toamna anului 2014, de pe marile bulevarde bucureștene, Polonă și Calea Dorobanților, au dus implicit și la schimbarea sensurilor de circulație de pe străzile adiacente. Astfel că pe strada Ion Bogdan, care înainte avea obligatoriu dreapta, a ajuns acum să fie marcată cu interzis. Însă, problema semnalată este că marcajul de pe carosabil, de obligatoriu dreapta, chiar dacă pe jumătate, încă mai este vizibil, producând confuzie în rândul șoferilor, care oricum sunt nemulțumiți că odată ajunși în Marele Bulevard Dorobanți, nu mai pot să înainteze către Ștefan cel Mare, ci sunt obligați să vireze înapoi către Piața Dorobanți, la Hovari sau Romană. Noduri mari de intersecții ce sunt blocate de autovehicule mai tot timpul zilei. Această întoarcere printre blocuri înseamnă la ore de vârf 10 de minute petrecute inutil în trafic. Așadar, odată intrat pe Polonă, strada marcată cu sens unic, singura scăpare și formă de întoarcere este pe strada Ion Bogdan. Aici șoferii sunt contrariați odată de noul semn de interzis dreapta, dar și de marcajul de pe jos, de virare la dreapta, care spre direcția Ștefan cel Mare de pe Dorobanți este suplimentat într-adevăr de un indicator de interzis, dar cu o excepție de acces pentru transportul în comun. Cu toate că este semn de interzis, acesta este montat, bineînțeles, departe de intersecție, după ce o parte din șoferii dezorientați apucă deja să vireze dreapta pe interzis, probabil din obișnuință, după vechiul traseu către Bulevardul Ștefan cel Mare. Interesant mai este și faptul că mulți șoferi pot fi distrași de banda de sens unic pentru autobuze și cu toate că există un semn de interzis dreapta, pe strada Ion Bogdan, o multitudine de taximetre folosesc această manevră, inducând în eroare și alți participanți la trafic. Taximetrele au acces pe banda mijloacelor de transport în comun doar dacă circulă dinspre Piața Dorobanți, însă virarea la dreapta dinspre străduța Ion Bogdan, care și așa este marcată duplicitar de un indicator ce-l anulează pe celălalt, pare o enigmă care va crea polemici chiar și printre cei mai experimentați șoferi sau agenți de circulație.
Da, aici cum se pare normal? Uite, deci e pe jos obligatoriu dreapta, iar pe semn interzis dreapta. Urmează semnul. O altă stradă marcată într-un mod specific se află tot în lateralul străzii Polonă, trăgând un semnal de alarmă asupra situației întreținerii drumurilor la ora actuală în București. Un alt plan de reorganizare și fluidizare a traficului în București în lunile următoare este acela ca dinspre Calea Floreasca să se circule doar dinspre nordul capitalei către Piața Dorobanți, prin transformarea bulevardului Calea Floreasca într-o stradă cu sens unic. Lucru pe care noi îl considerăm greșit, întrucât pe ambele părți ale noilor bulevarde, astfel mărite, tot se vor produce blocaje. Aceasta pentru că parcarea pe ambele părți ale drumului cu sens unic la orele de vârf va fi inevitabilă, rezultând o circulație strangulată tip clepsidră, doar pe o bandă rămasă pe mijloc. O constrângere practică și de durată a șoferilor pentru a nu bloca prin parcare lateralele drumurilor, nefiind realizabilă în București. Un exemplu practic este exact noua stradă cu sens unic Polona, în care se vede cum un singur rând de mașini se strecoară ca nisipul dintr-o clepsidră printre alte două rânduri de autovehicule parcate pe lateral, fenomen ce nu va putea fi stopat la un număr atât de mare de mașini cât sunt în capitală. Așadar, în opinia noastră, sensurile unice duc la mărirea timpului de tranzit prin astfel de străzi noi marcate și nu scuză lipsa reală a locurilor de parcare sub sau supraterane din centrul Bucureștiului. Se pare că Renault va lansa pe piața din India un nou model, o mașină de oraș de mici dimensiuni, al cărui nume speculat este de Renault Kaiu și numele de cod este Renault XBA. Presa franceză spune că acest model va conduce la apariția pe piață a Dacia Kaiu, mașină de 5.000 de euro. Dacia Kaiu va avea un motor de 800 de centimetri cubi cu 3 cilindri și va putea transporta 4 pasageri, notează un cotidian din Franța. Directorul general din grupul lui Renault din Maroc spune că proiectul pentru o citadină Dacia și Renault va permite industriei marocane să evolueze. Presa braziliană spune că noua mașină de oraș va avea pe lângă propulsorul de 800 de centimetri cubi și unul de 1000 de centimetri, 1 litru. De nenumărate ori, oficialii de la Dacia au confirmat că în planurile grupului Renault va exista și o Dacia mai mică decât Sandero. Și anul acesta programul Rabla este continuat de către Ministerul Mediului, Apelor și Pădurilor. Sunt puse la dispoziție 25.000 de etichete electronice, dintre care 20.000 pentru persoane fizice, față de 17.000 de etichete disponibile în anul 2014. Bugetul pentru programul Rabla 2015 este de 200 de milioane de lei, cu 33% mai mare decât bugetul anului anterior, iar prima de casare va rămâne la valoarea de 6.500 de lei. Pentru că sunt la modă mașinile ecologice, trebuie menționat că la prima de casare, pentru o rablă, se pot adăuga până la 2 ecobonusuri. Acestea sunt în valoare de 1500 de lei pentru un autovehicul nou cu sistem hibrid, 2500 de lei pentru un autovehicul nou propulsat doar cu motor electric și 750 de lei primă pentru achiziționarea unui autovehicul nou pe combustie, al cărui motor generează o cantitate de emisii de dioxid de carbon mai mică de 100 de grame pe kilometru, sau pentru modelele cu normă de poluare Euro 6. Aceste sume par modeste, dacă ar fi să le comparăm cu prețurile de achiziție ale autovehiculelor noi și sunt de 3 ori mai mari față de primele de anul trecut din România. Din păcate,
fiecare proprietar va putea beneficia doar de o primă de casare pentru un singur automobil achiziționat. La fel ca în 2014, proprietarii persoanele fizice vor putea însă să-și cedeze prima de casare către altă persoană doar în anul respectiv. Câinii comunitari care traversează petrecerea destinată pietonilor au ajuns vedete într-o campanie a Poliției Rutiere din România. Sloganurile "Dacă ei pot, toată lumea poate" și "Traversați prin locurile marcate" au fost traduse în peste 20 de limbi străine, generând peste 245 de articole în presa internațională și peste 100 de materiale de presă în România. Campania a ajuns în peste 40 de țări din întreaga lume și s-a propagat pe multe canale mass media și pe internet prin diversele rețele de socializare. Clipul Câinii are până în acest moment peste 100.000 de accesări pe piața online. Automagazin organizează un concurs pentru telespectatorii săi, ce constă în câștigarea unui bilet de intrare la salonul de automobile de la Frankfurt, desfășurat în toamna acestui an. Vor fi alese cele mai interesante e-mail-uri, postări video sau sesizări primite de la dumneavoastră telespectatorii cu privire la piața auto, starea traficului și a carosabilului din România. Așadar, așteptăm imaginile dumneavoastră pe adresa redacției. Cu un parc auto de peste 1700 de mașini, Taxi Pelicanul este liderul incontestabil al rețelei de taximetrie din București și Ilfov. Practicând cel mai mic tarif de pe piață, Taxi Pelicanul vine în întâmpinarea clienților cu servicii moderne de îmbunătățire a confortului și siguranței, precum aplicația pentru smartphone Taxi Pelicanul sau serviciul Drink OK. În momentul în care ai consumat băuturi alcoolice, apelezi 9565 și pentru numai 40 de lei și valoarea cursei, ajungi în siguranță acasă atât tu cât și mașina ta. Pentru siguranță și confort, apelează oriunde, oricând, Taxi Pelicanul. Pentru o viață sănătoasă, consumați zilnic fructe și legume.